ți-ai deschis. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Eu sunt sigur că toți avem câte o poveste frumoasă, fie că e de dragoste, fie felul ei. Dar și dacă stăm să le ascultăm pe toate, toate sunt frumoase. Dar eu știu că avem o poveste în mijlocul nostru care este cea mai frumoasă. Și această poveste a scris-o Iisus Hristos la Golgota, mărit să fie numele Lui. Nu este poveste mai frumoasă ca povestea Domnului Iisus Hristos. Drumul nostru spre cer s-a născut în inima lui Iisus Hristos. Practic, Iisus Hristos s-a dus la Golgota să ne arate că ne iubește. Și acum noi toți purtăm în inima noastră acest drum să mergem spre cer. Dumnezeu să ne ajute. Indiferent ce se întâmplă, că-s greutăți, că ne-a supărat fratele așa cum ne-au îndemnat frații, Dumnezeu să ne ajute să iertăm, să iubim și să mergem mai departe. Amin! Și aș vrea să facem o rugăciune de laudă, să-i mulțumim acestui Dumnezeu care a scris această poveste de dragoste frumoasă în dreptul nostru. Vreți să fim recunoscători lui Dumnezeu? Probabil că ești aici și spui, dar de ce să fiu mulțumitor când Dumnezeu nu mă ascultă, mă rog și nu mă ascultă? Dar de ce să fiu mulțumitor și de ce să-i cânt laudă lui Dumnezeu când îi cer lui Dumnezeu un lucru de atâta timp și parcă întârzie să... De ce? Când trec prin atâtea încercări, prin atâtea îngrijorări, atâtea necazuri, de ce? Mă rog pentru un job și nu-l primesc, dar de ce să fiu mulțumitor? Aș vrea să vă spun că în această carte sunt oameni care au suferit mai mult decât ați suferit voi, sau poate suferiți. Sunt oameni care au suferit mai mult decât am suferit eu. Și totuși, acești oameni au spus, eu mă încred în Dumnezeu și aleg să-L laud pe Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui. Am vrea să ne rugăm și să-i spunem, Doamne, îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut în viața mea. Îți mulțumesc și pentru cel care stă ghimpe în capul meu, Doamne, și parcă numai ăsta mă pune pe genunchi. Aleluia! Îți mulțumesc și pentru el, Doamne. Îți mulțumesc pentru țepușul ăla care îi înfipt aici. Îți mulțumesc pentru greutăți, îți mulțumesc pentru frații, îți mulțumesc pentru cei de la serviciu pe care ai pus lângă mine. Îți mulțumesc pentru tot. Vreți să facem această rugăciune? O rugăciune de mulțumire, o rugăciune de recunoștință la adresa lui Dumnezeu. Dragii mei, Dumnezeul nostru este un Dumnezeu care merită toată slava. A biruit și împreună cu El vom birui. Domnul Iisus Hristos ne-a promis acest lucru. Dacă vom rămâne lângă El, vom ieși biruitori, indiferent prin ce vom trece. Că vom trece prin foc, Șadrac, Meșac și Abednego, acești trei tineri s-au dus în cuptor și au spus, noi nu ne vom închina chipului tău cioplit și nici nu trebuie să-ți răspundem ție. Dar a spus așa, noi mergem și noi nu ne vom închina și Dumnezeu poate să ne scape și chiar dacă nu ne va scăpa, noi tot nu ne vom închina. Și au ales acești trei tineri să-L laude pe Dumnezeu, Dumnezeu să fie laudat. Vreau să citesc câteva cuvinte și apoi să ne rugăm, să-i mulțumim lui Dumnezeu. Doamne, îți mulțumesc pentru toate lucrurile. Psalmul 117. Lăudați pe Domnul toate neamurile, lăudați-L toate, haideți, căci mare este bunătatea Lui față de noi și credincioșia Lui ține, lăudați pe Domnul. Haideți să mai citim o dată, împreună, cu toată inima. Lăudați pe toate neamurile, lăudați-L, căci și credincioșia Lui, lăudați pe Domnul. Haideți să venim în această rugăciune. Amin. Îndurările tale vrem să le vedem în mijlocul nostru, Doamne.
Vrem să te lăudăm, Doamne, te lăudăm că ești un Dumnezeu minunat, Doamne. Glorie ție, Tată, bunătățile tale, Doamne Iisuse, nu s-au... Și se îndoiesc zi de zi, Doamne, glorie ție, glorie ție, glorie ție, Doamne, aleluia, Doamne, aleluia, aleluia, să fii binecuvântat pentru toate lucrurile, Doamne, îți mulțumim pentru lucrurile frumoase pe care le-ai îngăduit în viața noastră, Doamne, îți mulțumim, Doamne Iisuse, pentru cruce, Doamne, îți mulțumim pentru greutățile pe care le îngăduim în viața noastră, Doamne, ele au un scop să ne apropiem mai mult de Tine, Doamne, îți mulțumim pentru toate, în numele Tău îl lăudăm, Doamne, și vrem în această după-amiază să-ți lăudăm numele. Nimeni nu-i ca Tine, Doamne Iisuse, nimeni nu-i ca Tine, Doamne, nimeni nu se poate compara, Doamne Iisuse, cu bunătatea Ta, Doamne, nimeni, Doamne Iisuse, nu poate să aibă înțelepciunea pe care Tu ai, Doamne, nimeni, Doamne Iisuse, Tu spui vântului să se oprească și se oprește, Doamne, Tu spui mării să tacă și tace, Doamne, cine, Doamne, este ca Tine, Doamne, de aceea, Doamne Iisuse, noi ne bizuim pe Tine, Doamne, pe puterea Ta, pe slava Ta, pe îndurarea Ta, Doamne, cine-i ca Tine, spui bolii să plece și pleacă, Doamne, în numele Tău. Tău ne-am adunat, Doamne, să-ți lăudăm acest nume care e vrednic de laudă. Aleluia, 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 aleluia. Glorie și mărire ție, Doamne. Glorie și mărire ție, da, Doamne. Te iubim din inimă. Te iubim din inimă, Doamne, și vrem prin faptele noastre să dovedim această iubire. Vrem ca faptele noastre să vorbească zi de zi, că avem un Dumnezeu care e viu. Aleluia. Că nimeni nu se poate compara cu El, că încrederea noastră e de neclintit în El, aleluia! Glorie ție, Doamne, glorie ție, glorie ție! Cine te va putea dărâma pe Tine? Cine te va putea prăbuși pe Tine, Doamne? Cine? Cine oare, Doamne? Cine a fost la sfat cu Tine când ai creat toate lucrurile, Doamne? Cine, Doamne, cine? Cine poate să aibă puterea Ta? Cine poate să aibă dragostea Ta, Doamne? O dragoste, Doamne Iisuse, fără margini, aleluia! Învață-ne să ne iubim semenii, Doamne! Învață-ne să trăim prin Tine, Doamne! Te iubim pentru ceea ce ești! Ești